Bună, oameni buni, eu sunt Matei, astăzi ne vom juca stați dacă Chicken Gun. Hai să vedem ce se mai întâmplă pe aici. Bă, sunt foarte curios, că n-am mai aflat niciodată. Nu prea știu eu cum se mai joacă jocul. Am un skin, da, mi-am făcut skin-ul, dar jocul nu știu. Asta e ideea. Hai să jucăm Capture Flag. Nu, play. Hai să jucăm, dăm play. Asta nu știu cu play, eu nu prea mai am jucat eu. Știu că am jucat o rundă, dar a fost haos. Mamă, acolo e full la ei. Aoleu, nu știu. Mamă, ce mare e hartă. Bă, dar lăsați-mă, ăla mă să depărește. Bă, ăștia știu să joace aici. Mamă, să mai ies inamici. Ce-am găsit aici. Așa, da, îmi place. Asta îmi place mie. Oameni, nu știu să conduc aeroplanul. Uite! Da, mă! Taci! Aeroplanul! Uite, viața mea! Ce se întâmplă? Bă, nu are același caracter ca și mine, ue! Stai! Dai, bă! Bombardează-i! Uai, doi dintr-un hit, băi! Bă, că știu să joc, asta e ideea. Sunt mort. Am vrut să mă arunc. La revanșă, văd. Ok. Nu știu eu să prea bine să conduc, că am o strategie. Voi spawna un... ce spune, zice? Asta. Mai de viața mea. Ce-a fost? Ok. Renunțăm. Mergem cu racheta. Habar n-am ce fac cu asta. Bă, nici n-am apucat să mă dau. Proștii că-s proști, n-am venit aici să fac la proști. Toți moarți, mătii, cum mă cheamă pe ăla. Uai, mă. Bă, dai cu fuga și fugi. Ia eu robotul. Nu am venit să robotul. Ba, dacă de lent merge robotul, mă depășește și asta. Am găsit ceva. Nu pot să serios. Ia ca să pun aici un magazin. M-am dat afară. M-am răzgândit, nu vreau să mai joc. Hai să stăm pe YouTube. Am vrut să vă arăt un secret din multivers pe care l-am văzut și eu, dar nu știu dacă vreți, n-am internet. Ferească-mă sfântul, hai să jucăm burrito bison. Bă, serios, hai te rog, mergi. Am max level totul. Bambo! Bomba de la rachetă. Wow, am încăput ăla. Bum! Bam! Bă, mașinăria vreau. Nu! Bă! Mi se pare că e așa. Mamă, de plăcut. Vreau să văd la cuvier, nu! Unde e la cuvier, nu am. Așa îmi place. Furachita. Mama, cât de video.
Aveți telefon de greu aici. Mamă, chiar. Băi. Bă, dați like și subscribe. Că n-ajungă până la ăla. Am nevoie de o viteză mai mare. Nu pot să fac. Bă, dă multe gardienii. Vine. Ah, de ce nu l-am luat pe ăla? Trebuie să mă stau în aer. Am nevoie de o viteză. Așa, așa, bine. Mi-a prins superul. Mamă. Bă. Bă, m-a sclavit, mă. Balonule! Rog! Așa, așa mai viteză. Bun! Am nimeni viteză. Toate! Ia! Nu! Așa, da, viața. Îmi place viața asta. Bine! Da. Pink. Ah. O să vă trebuie, mă. Mi-au răzbunat și eu în sfârșit. Bine! Bun! Mamă! Are și asta? Fui, mă, fugi! Fugi! Mamă, ce-am făcut? M-am revenit, fraților! Ualeu! Nu trebuie să fac asta. Yeee! Mama mea! Ce-i acolo? Viteză! Și speranță! Oh! Hai, bomba, hai! L-am distrus! De unde ce de... Acolo. Aoleu, unde mă duce? Uite, suntem toți! Dar nu vreau să joc! Mama! Wow! Îmi place asta! E bună! Ai? Wow! Hai mă sus! La meteorit! E bună, nu place de meteorit! Bun! Bă, nu mă vreau. Să lasă-mi pe... Mamă, de lung, măi! Bine! What the hell? Oh, mama, ce este? Bă, dar lasă-mi... Wow, asta da, avem cu... Să zic, nu. Am șoapă, e repede.
că da. Filmezi, da? What the fuck? Bine! L-am văzut pe ăla. N-am prea mare viteză. Bum! Aoleu! Bine, nu! Câți bani am? Uita! Bun. Îmi place așa, îmi place cu 200 lei. Șo? What the? Ce stă aia? Nu l-am găsit pe ăla. Am văzut de 2 ori pe meci. What the? Asta vreau. Da, e 12. Am totul max. Am dat acum la bomba. Bomba, sim, vou fazer bomba. Mașinăria de luptă! Uite-mă! Ați văzut? Bun, prieteni, eu sunt Matei, astăzi o să închid videoclipul, pa, like și subscribe!